Echilibru, sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbour, iar astăzi vom vorbi despre autoerotism. Dacă am vorbit data trecută despre self-trashing, este important să aducem în vedere și autoerotismul. Sunt multe victime ale narcisicului, ale borderline-ului și în mod special ale psihopatului, care declară că s-au simțit abuzate sexual de către partenerii lor pentru că simțeau că nu este nimeni acolo. Simțeau că este un act mecanic, performat, ca în filme, dar n-avea nicio legătură cu ele. Desigur, asta se întâmplă și în cazul bărbaților atâta timp cât femeile sunt cele care au tulburările de personalitate. Pentru că autoerotismul presupune atracție sexuală și dorință sexuală față de propria persoană. Nu contează dacă este bărbat sau femeie. Este o inversare a normalității, pentru că, în mod normal, dorința și atracția sexuală au în vedere libidoul, erosul, care, în mod normal și sănătos, este întotdeauna direcționat către altcineva, este în exterior. Pot dori pe altcineva din exterior. Să ating, să cunosc, este misterul, este curiozitatea. Însă atunci când vorbim despre tulburările de personalitate, nu. Și poate o să fiți surprinși că nu. Pe de altă parte, are logică. Păi dacă ei sunt unici și doar ei există, restul sunt obiecte care trebuie să le producă plăcere în toate formele și posibilitățile ei, cum ar putea să simtă atracție față de altcineva? Simt atracție sexuală prin felul în care se simt în prezența unei alte persoane. Dacă cealaltă persoană este dominatoare, sunt în sadomasochism și atunci excitația vine din raportul de dominare și putere, nu către persoană. Când se simt bine sau atrași de altă persoană pentru că este timidă, rușinoasă, cu minte, este nevoia de a domina și de a se vedea prin ochii celuilalt. Pentru că am mai vorbit despre fantezia narcisică, în care narcisicul este și se îndrăgostește de sine privindu-se prin ochii victimei. Victima, idealizându-l, el este perfect și ideal. Păi de aici până la autoerotism mai este doar un pas și un pas mic, care se trece ușor și se confundă foarte repede. Dacă tu, ca victimă, mie, ca narcisic, îmi oferi ceea ce am nevoie, respectiv mă idolatrizezi, nu mă contrazici niciodată, te supui total sau ești borderline și faci self-trashing, păi este o oportunitate extraordinară ca eu, în postura celui care este superior și extraordinar, să mă vizualizez. Da, este vorba despre vizualizare, pentru că autoerotismul nu este despre a se atinge sau a se simți pe sine, ci este despre a se vedea pe sine prin ochii celorlalți. Adică își face propria opinie despre sine și se vede ca un obiect de dorit, un obiect excitant, atunci când ceilalți îl văd excitant, nu pentru că se simte bine în pielea sa, ci pentru că imaginea sa este perfectă. Tocmai de aceea, de multe ori, când vorbim de narcisism, avem această dorință a narcisicului către un corp perfect. Un corp care este întotdeauna slab, valorizează și validează corpurile infantile pentru că este pedofil
și este atras de corpurile nedezvoltate, slabe, firave, pentru că îl face să se simtă superior și în putere. Îl face să câștige competiția din start. Și atunci, în contrapartidă, în competiție, luându-se pe sine față de un corp infantil, el este un corp mare, dar este un corp mare care trebuie să fie sculptat, trebuie să fie perfect, trebuie să fie ca în filme, în fotografii și în reviste. Tocmai de aceea, deseori la narcisiști vedem tendința de a merge mult la sală, de a face foarte mult sport. Este o comercializare a propriului corp. Pentru că propriul corp este un instrument de seducție, de admirație, de idolatrizare și de autoerotism. Pentru că există această unicitate și ceilalți nu există, este decuplat de emoțiile pozitive și nu poate trăi conexiunea emoțională cu celălalt. Ca atare, totul este despre a face lucrurile perfect, cum a văzut în filme, să replice ce a văzut în filme. Dacă găsește o poziție nouă sau o idee nouă, cu cât mai perversă, cu cât mai denigrantă pentru partener sau parteneră, cu atât mai interesantă și mai excitantă. Dar cel mai excitativ este să-și vadă imaginea în timpul sexului. Cu siguranță ați văzut acele filme în care există fantezia privitului în oglindă în timpul sexului. Este mai mult decât o fantezie, este un privit excesiv care se centrează numai pe frumusețea corpului său atunci când este în excitație sau în timpul sexului și partenerul sau partenera sunt ignorate complet. Este excitativă imaginea pe care o are în minte, pe care o vede și nu ceea ce trăiește. Nu pornește din interior, ci vine din exterior ca un mecanism reglativ, ca o validare, ca o revalidare a grandiozității, superiorității, perfecțiunii, unicității, extraordinarității sale. Știm deja că narcisicul își obiectifică partenerul sau partenera, dar în același timp se obiectifică și pe sine. Cum spuneam mai devreme, totul este despre imaginea corpului, despre secvența de film din care face parte. Este o decuplare și dedublare, se vede din exterior. Ca atare, este total decuplat de emoții, nu simte ceea ce face și atunci obiectificarea este și vis-a-vis de sine și față de partener. Pur și simplu nu contează cine este partenerul sau partenera din acest film. Din acest film care derulează în momentul în care trăiește excitația. Nu contează cine este partenerul, partenera, nu are identitate. Nu contează dacă îl iubește sau nu îl iubește. Nu contează dacă... Nu, chiar nimic nu contează. Tot ce contează este să arate bine. Să arate bine și să fie făcut ca la carte. Ca la carte însemnând toate filmele care sunt din spectru și mai ales cele care presupun sadomasochism sau alte tipuri de perversiuni. Pentru că narcisicul este dominant, este sadomasochist, dar mai mult sadic decât masochist. Nu îi place lui durerea, nu îi place să se abandoneze. El este căutător de masochiști. Și ca atare, pentru un narcisic nu prea se pliază sadomasochismul, ci mai degrabă self-trashing-ul. Adică, oricum este promis cu
sexual pe viață, dar mai merge și câte un self-trashing din când în când ca să se mai curețe de tensiune și ca să își pedepsească partenerul sau partenera. De obicei, narcisicul face sex spontan pentru că îi place și pentru că este o situație de încălcare a regulilor, adică atingerea fructului interzis. Dar sunt și situații în care, dacă partenerul sau partenera este destul de dominant și nu prea mai merge cu manipularea sau nu vrea să facă, pur și simplu respinge să facă ceva ce narcisicul îi cere, și când vorbesc despre ceva, vorbesc despre orice, inclusiv a merge în vacanță sau a face piața sau au discutat pe baza unui film, partenerului sau partenerei nu i-a plăcut filmul la care s-au uitat, dacă lui i-a plăcut, este un motiv suficient de bun și de puternic să facă self-trashing ca să-și pedepsească partenerul. Să-i arate că este liber, că nu este dominat, că nu este sub papuc, că nu-i spune nimeni ce să facă și că nu are putere asupra lui. Pentru că e vorba de putere. Autoerotismul presupune o întoarcere către sine, o obiectificare și a partenerului, nu doar din perspectiva de a arăta bine și de a trăi furia, este și despre a descărca furia, de a fi revoltat și furios pe posibilitatea sau pe necesitatea de a depinde de altcineva ca să aibă plăcere sexuală. Este tot un comportament de încălcare a regulilor și tot o inversiune ca și celelalte despre care am mai vorbit. Adică nu se simte bine când este bine, nu are încredere în ceilalți și se pune pe sine pe primul plan. Adică față de normalitate, când vorbim despre patologie, totul este inversat. Față de cum ar trebui să fie de la sine către ceilalți, controlul să fie în interior și partea de negociere, interacțiune, sharing cu ceilalți ca să existe legături trainice și sănătoase de parteneriat și nu de subjugat sau de dominat, respectiv relațiile toxice. Atunci când vorbim de partea de sexualitate, care este unul din instinctele profunde ale omului, n-avea cum să fie normală. Pentru o persoană normală să fie antrenată în activități sexuale cu o persoană cu tulburare de personalitate și în mod special cu narcisicul, este traumatizantă. Este o experiență de abuz sexual pe care o resimte ca atare. Dacă așteptările erau de conectare, de bonding, de împărtășire, de simțire, totul este atât de mecanic, atât de direcționat către perfecțiune, către perversitate, combinat cu această lipsă de empatie, ajunge să fie traumatizant. Se simte că nu-i nimeni acolo și de aici vine și abuzul. Adică nu se transmite un sentiment de iubire, de apartenență, de afecțiune, cum este în mod normal, ci mai degrabă se simte ca o competiție, o nevoie de dominare, o ură de răzbunare, că se răzbună pe toată rasa femeilor, dacă este un bărbat, sau se răzbună pe toată specia bărbaților dacă este o femeie, pentru că există și așa ceva. Tendința este către o intensitate extremă care nu ține cont de nevoile celuilalt. Ține cont numai de dorința egoistă. Iar obiectificarea se simte mult mai intens, mai puternic și mai dezechilibrant. Narcisicul și psihopatul sunt carcase fără emoții. Dacă la borderline și la histrionic vezi emoții,
Și oarecum mai dificil să observi autoerotismul se observă din felul în care decurg lucrurile, din atenția care se centrează pe ceva anume, care la un moment dat îți dă senzația că ești în plus acolo. Știu, o să spuneți, cine mai stă să se gândească atunci în vria aceea când e pofta și dorința foarte mare. Și totuși, dacă se repetă și dacă se presupune că ar continua într-o relație, se observă. Chiar și dacă este o relație sporadică, cum obișnuiesc și histrionicii și narcisicii și borderline, dar mai ales psihopatul, să își viziteze partenerele sau partenerii de sex periodic, dar nu prea des, chiar și atunci când există acea dorință, acea intensitate, când oxitocinele sunt copleșitoare și există tendința să idealizezi partenerul și să vezi altfel decât este respectiv minunat și extraordinar, chiar și atunci se simte o anumită stângăcie, se simte o planificare pe care dacă încerci să o bypassezi, să schimbi modalitatea de conectare, se pune o barieră și apare o răceală, apare o distanță, dispare comunicativitatea și apare acea lipsă de frecvență, de coerență între cei doi parteneri. Este ca un fel de stângăcie, dar de fapt această stângăcie vine pe partea de plan prestabilit care nu s-a respectat. Atunci este totuși posibil și ușor de identificat. Mai există totodată și senzația de după activitatea sexuală, care de multe ori este o senzație de gol sau de suferință, ca și cum s-a luat ceva din persoana care avea de oferit. Această perspectivă, dacă nu este foarte dispusă persoana să observe sau a avut și experiențe normale în viața sa, este imposibil să nu o trăiască. Dacă a existat și a avut o obișnuință în relațiile toxice, se poate întâmpla negarea ca un mecanism de protecție, pentru că sentimentul este atât de puternic încât trebuie să facă față la asta și atunci neagă, evită și are tendința să se rezume doar la gândire. Suntem aici, suntem împreună, dacă a venit înseamnă că m-a vrut, dacă nu m-a criticat sau n-a plecat înseamnă că i-a plăcut. Adică aceste expresii venite după o partidă de sex sunt mecanisme de apărare care semnalizează că ceva este în neregulă. Nu există sentimentul acesta și nu există partea aceasta de justificare și de explicare, niște căutare de repere care să mângâie puțin, să minimalizeze impactul dramatic, pentru că până la urmă este dramatic. Autoerotismul presupune un sex de tip viol. Chiar dacă nu există forțarea fizică sau, nu știu, constrângerea efectivă, cum este în viol, totuși este o constrângere, este o rupere, este o ignorare care nu are cum să nu se simtă. Asta presupunând că persoana victimă, obiectul nesemnificativ din prezența persoanei autoerotice este ok cu persoana sa. Pentru că dacă acolo și este normal dezvoltată, pentru că dacă mai există și acolo o tulburare de personalitate, dacă nu este într-o etapă de self-trashing,
va provoca grandiozitatea, va provoca senzația în narcisic că nu este perfect, va intra în competiție. Vor fi două măști, două carcase care sunt în competiție, fiecare fiind autoerotic și creându-i celuilalt impresia că nu contează și nu are nicio importanță ce face, că totul este doar despre propria plăcere. Iar acolo intră în competiție și senzația de la sfârșit nu este plăcută pentru niciunul. Șansele cele mai mari sunt să nu se repete această experiență. Vedeți, totul are sens. Când nu există empatia și nu există conectivitatea cu ceilalți, se produce această reducere către un univers interior limitat și blocant. Nu mai există capacitatea de a înțelege pe ceilalți, nu mai există capacitatea de a te conecta la ceilalți, nu mai există capacitatea de reglare cognitivă și emoțională. Există diferite mecanisme, că este fantezia, că este grandiozitatea, că este dorința de putere, de control, avariția. Există mecanisme, dar niciuna dintre ele nu va putea compensa nevoia umană de conectare. Chiar dacă la nivel mental reușește și produce această fuziune mentală cu victima sa, persoana cu tulburare de personalitate nu poate menține și iluzia conectării emoționale. Nu merge. Poate să manipuleze, să fuzioneze la nivel mental, în ideea în care face atâta manipulare și atâta ștergere și spălare a creierului încât plantează numai ideile sale și atunci practic nu este în fuziune, ci este aceeași persoană replicată, dar nu are cum să mimeze conectarea emoțională din timpul sexului. Acolo este un moment de sinceritate și fiind un impuls foarte puternic, nicio tulburare de personalitate nu reușește să nu fie autoerotică. Și n-are nevoie, nu-și dorește și nici nu conștientizează faptul că în toată activitatea sexuală este vorba despre bounding. Practic nici prin cap nu-i trece. Și chiar dacă i-ar trece prin minte chestia asta, pentru că uneori victimele spun, partenerele reproșează asta, cer asta, nu este dispus să renunțe la autoerotism. Nu numai că nu poate, nici nu vrea, nu-și dorește acest lucru. Pentru că ar presupune să renunțe la propria admirație și să se centreze pe altcineva, e prea greu, pentru că dacă nu are empatie, nu poate să-și dea seama ce și-ar dori celălalt. Și atunci e mult prea greu și copleșitor și îi pierde cheful. Despre asta este vorba. Despre plăcere, despre a obține imediat, repede, despre izolarea posibilității de a fi rănit, respins sau insuficient și atunci totul se blochează în interior. Nu este de mirare că unicul are atracție sexuală și erotism, dorință sexuală doar față de propria sa persoană. Restul sunt doar obiecte schimbabile. Așa că, deși are sens și deși nu poate să facă o conectare emoțională, asta nu înseamnă că oamenii care pot să facă conectare emoțională, pot să trăiască cea mai intimă experiență a lor, pentru că atunci când vorbim despre sexualitate este cea mai intimă și cea mai vulnerabilă experiență în care sunt incluse și procesele cognitive și procesele emoționale, dar și corpul. Este vorba de foarte multă deschidere și vulnerabilitate. Dacă narcisicul și tulburările de personalitate sunt incapabili să facă asta, asta nu înseamnă că oamenii normali care sunt capabili să facă asta trebuie să renunțe la ele.
Dacă pentru narcisic este foarte interesant și extraordinar să fie autoerotic, nu, narcisicul încă nu decide pentru toți oamenii. Și nici nu o să o facă vreodată. Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbor, și până data viitoare rămâneți în echilibru.